Bună seara tuturor celor care ne urmăresc! Sunt Arina Zanfirei, președintele Ligii Studenților Facultății de Automatică și Calculatoare și mă aflu aici în seara aceasta, în ultima zi din cadrul evenimentului nostru caritabil de Crăciun, pentru a discuta cu un om deosebit, fondatorul Asociației Glasul Vieții, preotul Dan Damaschin. Bună seara și doamnă și tuturor! Bine vă găsim! Vă mulțumim că ne-ați onorat invitația de a fi prezent și de a povesti puțin mai mult despre ceea ce faceți. Pentru început, doresc să vă întreb câteva lucruri despre dumneavoastră, care sunt principalele activități pe care le realizați și ce vă motivează. Pentru cei care încă nu știu, nu ne-au găsit pe internet, pe site-uri, pe fosta pagină de Facebook, tăiată de Facebook sau pe actuala preot Dan Damaschin. Sunt, deci, preot Dan Damaschin, sunt preot la Spitalul Cuzavodă, cea mai mare unitate de profil din țară după numărul de nașteri, acolo unde de 17 ani sunt mame și sunt copii aflați în suferințe. Bine, în spatele acestei prezențe se mai află încă vreo 7-8 ani în comunitățile rurale, acolo unde m-am călit într-o muncă mai complexă. Aici, la Cuzavodă, pentru că zilnic vin mame care au mari probleme de natură socială și nu numai, și acum am mai spus-o public, dacă în primele zile, primele luni de activitate am încercat să ofer consiliere spirituală, sufletească, pentru că pentru asta m-am pregătit și asistență religioasă, mi-am dat seama că nu e suficient și asta pentru că cu un stomac gol, cu, eu știu, copiii înfrigurați și dezbrăcați acasă, nicio mamă nu va putea privi cu realitate, cu realism, cu încredere ceea ce facem noi. Deci am trecut la pasul următor, am schimbat metoda bătăii pe umăr cu cea a punerii mâinilor la treabă, trăgând de mână și umblând în buzunarele tuturor celor care îi cunoșteam și așa am început încetul cu încetul să ajutăm aceste mame și acești copii întristați când ies din maternitate, culmea, orice mamă trebuie să iasă acolo în al nouălea cer, luate pe brațe, a noastre veneau cu o punguliță și desculțe din maternitate. Și am ajuns în acești aproape 17 ani de activitate să avem un număr de vreo 2500 de mame care se află în atenția noastră, aproape 10.000 de copii în atenția noastră. Am înființat o asociație numită Glasul Vieții ca interfață a eforturilor pe care le fac toți oameni dragi, angajați ai spitalului, rude, prieteni, foste paciente, oameni din România, din Iași, din toată lumea. Și astfel spunem că am dezvoltat la Iași unul din cele mai mari nuclee sociale care pot exista în clipa de față, nu doar în România, cred eu, ci ne putem mândri, deși cu sărăcia nu te mândrești, o activitate reprezentativă pentru bunătatea oamenilor vis-a-vis de ceea ce ai nevoie o mamă și un copil aflat în suferință. Asta sunt eu, asta e misiunea noastră. Facem orice pentru mame și copii ca să fie fericiți și am putea spune chiar că tot ce contează pentru noi este fericirea mamei și a copiilor. Care sunt obstacolele pe care le întâmpinați în realizarea acestui scop? Cum reușiți să le depășiți? Obstacolele vin pe măsura solicitărilor. Zilnic apar o mulțime de complicații în aceste acțiuni pe care noi am încercat să le punem pe o linie dreaptă, să spunem, dar nu e deloc așa. Ai nevoie de spații, ai nevoie de oameni care îți pasezi, ai nevoie de relații de colaborare cu oameni din teren și, desigur, atunci când apar probleme majore, se îmbolnăvește de cancer unul din părinți, o mamă, un copil are un accident, lucrurile sunt foarte delicate. În timp am dezvoltat o mulțime de proiecte pentru a veni în sprijinul mamelor și a copiilor. Avem în clipa de față vreo 4 case pentru mame și copii, mai am vreo 2 în amenajare, avem un cartier pentru familii nevoiașe în construcție, peste 120 de case date în folosință. Avem 2 internate pentru elevi și studenți proveniți din familii afectate de criza materială, urmează un al 3-lea să-l amenajăm. Avem o policlinică la 2 pași de voi aici în Tudor pentru mame și copii aflați în dificultate, lipsiți de asigurare medicală, încât din toate zonele vin tot felul de dificultăți, dar ceea ce am văzut este faptul că atunci când crezi în ceea ce faci, atunci când ai dat totul pentru a-ți atinge țelul, chiar dacă el aparent se depărtează de tine în anumite momente, de fapt nu mai ești tu cel care cu inteligența, cu puterea ta, cu
cunoștințele tale rezolvă problemă, ci primești o energie, noi spunem simplu, Harul Dumnezeu care se află lângă noi și lângă mame și care deschide, a spune eu, atâta viziune, atâta, eu știu, cale încât nu mai sunt probleme pe care să nu le poți rezolva, cât timp, repet, lucrezi cu credință în Dumnezeu și încredere în oameni pentru cei care au nevoie de ajutor. Super. Mulțumim pentru răspuns. Dorim să ne spuneți și câteva lucruri despre campania derulată în prezent. Fie înger îmbracă un copil. Campania din această perioadă a anului, din preajma sărbătorii Nașterii Domnului, este o campanie care s-a născut din dorința nu doar de a avea ceva pe masă de Crăciun. Voi sunteți o generație mai tânără, am copii ca voi, sunt deja puțin mai mari ca voi copiii mei. Când eram copii, pentru noi era, un mare vis să ai pe masă o banană, o portocală și o ciocolată. Era criza de pe timpul comunismului și lucrurile ce erau dorite. O jucărie rar se găsea în comerț, nici nu ne permiteam foarte multe vise de acest fel. Între timp lumea s-a schimbat, comunicarea și industria media a ajuns în fiecare casă, încât dacă noi ne doream o portocală, o banană, spuneam, sau o ciocolată, acești copii își doresc tot ceea ce văd la televizor, în special în preajma sărbătorilor, când toată lumea își răsfață copiii și este firesc să facem acest lucru cu cei mai buni și mai frumos. Din păcate, acești copii trecuți prin mari lipsuri s-au obișnuit să-și dorească lucruri pragmatice. Ei nu vor acum de Crăciun decât să poată să aibă ceva de încălțat în picioare, vor o hăinuță groasă, vor un pantalon care să-i protejeze de fric sau de noroi, vor o căciuță pe cap și ceva de mâncare pe masă. Nu visează drone, nu visează telefoane de ultimă generație sau nu știu ce vacanțe exotice cu părinții lor. Ei vor doar ceea ce le permite să fie respectați în noaptea de Crăciun când merg cu colindul, să fie primiți cu demnitate la școală în banca de întâi sau de urmă, n-are importanță, fără a fi stigmatizați sau, eu știu, marginalizați în comunitatea lor. În acest fel ne-am ascuns cumva în spatele acestei sărbători Nașterea Domnului, cum ne-am ascuns și în fața Învierii Domnului la Paște, ne-am ascuns și în fața începutului de an școlar, toamna, pentru a pregăti copiilor oferi această șansă de a merge demni, frumoși, curați și fericiți la școală, pentru că după Crăciun, pe 3 ianuarie, merg la școală anul acesta și cu aceeași haine, spălate cu detergenții care noi îi punem acolo, cu hrăniți bine, cu pachetul de alimente pe care îl pregătim din produse semi-preparate de bună calitate, copiii să fie fericiți, să fie motivați să meargă la școală și în acest fel să facem împreună oameni mari. Asta este Grăunte de iubire, așa se numește proiectul nostru. I-am pus un slogan, dăruim iubire, iar pentru a veni mai aproape de donatori, sigur, putem fi adevărați îngeri păzitori, atât timp cât un copil care nu se gândește decât să aibă ce mânca și cu ce se îmbrăca, poate fi făcut să zâmbească în această perioadă. Asta fac îngerii păzitori, asta primesc copiii noștri sărmani și îi facem, cum spuneam, fericiți, demni, curați și frumoși. Cum ar putea voluntarii noștri să ofere un ajutor cât mai semnificativ cauzei dumneavoastră? Mai întâi vă felicit pentru inițiativă. Este admirabil să vezi cum niște tineri care au făcut niște eforturi foarte mari, au învățat, au ajuns la un nivel frumos de educație. Din păcate, dacă mai spune, Liga Studenților la automatizări și calculatoare. Facultății de automatică și calculatoare. Da, deci toți colegii ăștia minunați ai voștri și toți studenții din Iași în această perioadă m-au surprins plăcut să văd că sunt implicați în foarte multe activități de acest gen. Este bine cunoscut faptul că atât timp cât nu înveți să te dăruiești, nu înveți să folosești timpul liber în mod constructiv și văd pentru tine, nu vei putea face performanță în viață. Este de acum normativ pentru mari companii ca angajatul să ajungă cel puțin la 2 ore pe săptămână de voluntariat pentru a avea un randament crescut la serviciu. Asta înseamnă că toți studenții, toți tinerii și, să spunem, tineri de vârstă mai înaintată, pentru că sper să vă urmărească și părinții voștri la aceste activități, sunt bineveniți în a face bine. A face bine la noi nu înseamnă doar a da bani pentru a îmbrăca un copil, deși avem mai nevoie de acești bani, nu le cunoaștem. Asta e situația, bunare sunt goale încât trebuie să le umplem pentru a aduce și a plăti facturile, dar tinerii pot, în primul rând, să ofere din timpul lor
voluntariatul în a ambala produsele pentru această perioadă. Eu știu, cei care sunt mai mobili și le plac mașinile pot folosi mașina prietenilor sau prietenei sau a părinților pentru a duce un pachet la o familie acasă în ajun de nașterea Domnului. Iar, sigur, în afara acestor activități, nu uitați, avem în clipa de față, și spuneam, 3 internate unde avem copii de vârste diferite care au nevoie, de pildă, pentru puțină meditație la matematică, pentru puțină inițiere pe calculatoare, poate puțină engleză, pentru că eu nu am învățat și o resimt în viața de zi cu zi, încât toți studenții, toți tinerii pot fi utili, nu doar sacrificând, să spunem, cafeaua cu covrigul, sper că nu țigara, așa, pentru acești copilași, și în acest fel vom trăi cu adevărat bucuria aceasta nu magică, ci harică de Crăciun, pentru că dacă tu vrei să te simți om, iar România noastră vine de la Dumnezeu, nimic în altă parte, atunci trebuie să înveți să dăruiești de la tine, trebuie să înveți să te apropii de cel care este mai slab ca tine și astfel vei putea să scapi de acea perdea care, eu știu, ți se dată zilnic prin fața ochilor și care spune că viața este bine, dar că trăiești alimentându-ți nevoile și poftele tale în mod exclusivist. La final, vă rog, dacă se poate, să dați un sfat, un îndemn sau poate să spuneți un gând bun pentru cei care ne urmăresc. Nu aș vrea să trecem pe predici, pentru că este foarte ușor atât timp cât vorbești cu tinerii, cu oamenii, cu copiii, să dai exemplu de în viața altora. Aș vrea să nu uitați că vine nașterea Domnului, Crăciunul. Asta este, de fapt, sărbătoarea mare pe care noi o așteptăm. De nașterea Domnului nu sărbătorim nici bradul de Crăciun, nici darul de sub brad, nici vacanță pe care o așteptați și o meritați cu toții după atâtea examene și teste și parțiale, ci sărbătorim ziua lui Dumnezeu, adică Dumnezeu cel care este infinit necuprins cu mintea și cu inima noastră, vine lângă noi. Nu putem să sărbătorim cu adevărat și să fim fericiți de Crăciun dacă nu vom aloca puțin timp până a ne gândi la acest fapt și din fericire sau din păcate pentru unii, aș spune aici, a trăi Crăciunul nu se poate trăi decât în starea pe care Dumnezeu ne-o cere, în bunătate, în, eu știu, stare de dăruire față de cel drag, fie că este prietenă, fie că este părinte, fie că poate aveți și colegi căsătoriți, nu știu, s-ar putea să fie față de copilul tău și, de ce nu, într-o stare de puritate și curățenie pe care trebuie să o căutăm cu toții. Atunci când devirusați aceste utilaje ale voastre, calculatoarele, și le mai ștergeți puțin din încărcătoarea hardware, vedeți că merge mai bine programul, bănuiesc. Așa suntem și noi, suntem formatați de Dumnezeu, construiți să fim un pic mai curați și mai puțin eliberați de atâtea povești și griji, încât vă doresc să trăiți frumos ziua nașterii Domnului cu cei dragi, în stare de armonie și pace, sărbătoare care, din punctul meu de vedere, nu va trece nici pe 25, nici pe 26, nici pe 27 decembrie, nu va trece nici cu cât 3 ianuarie, când începeți voi facultatea, ci rămâne în inima noastră ca fiind o prezență vie și o emoție pe care totdeauna am dorit să o retrăim cu aceeași intensitate. Vă mulțumim încă o dată că ați fost prezent. Vă mulțumesc eu pentru invitație, mulțumesc pentru tot efortul care le faceți, să aveți parte de bucurii cu toții și o naștere a Domnului cât mai plăcută și binecuvântată în familiile voastre. Mulțumim și noi că faceți atât de mult bine și că ne oferiți și nouă oportunitatea să fim mai buni și să dăruim iubire. Doamne și tuturor, fiți binecuvântați! O voi lăsa acum pe Ana să vă introducă în atmosfera de Crăciun și să vă transpună în povestea noastră.